4 nevoi într-o relație care nu te fac prea needy, ci care sunt minimul necesar. 1. Comunicare consecventă. Nu înseamnă că trebuie să vorbiți non-stop, ci înseamnă că trebuie să existe interes, predictibilitate și să nu dispară fără explicații atunci când lucrurile devin dificile. 2. Respect și încredere. Să-ți fie respectate limitele, timpul, emoțiile și valorile. O relație sănătoasă nu se construiește pe critică, ironie sau jocuri de putere între parteneri. 3. Disponibilitatea emoțională. Să simți că poți să fii vulnerabil sau vulnerabilă fără să fii judecat. Asta nu înseamnă că partenerul trebuie să-ți rezolve toate problemele, dar să fie prezent, curios și receptiv la ceea ce simți. 4. Repararea după conflict. Conflictele sunt normale. Ceea ce contează este capacitatea de a reveni unul către celălalt, de a vă asuma partea de responsabilitate și de a reface conexiune. A avea nevoie de siguranță, respect, conectare și reparare nu te face să fii prea mult. Astea sunt ingredientele de bază ale unei relații sănătoase.